Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Amin. Împărate Ceresc, Mângâietorule, Spirite al adevărului, care pretutindenea ești și toate le plinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te așează între noi și ne curățește pe noi de toată întinarea și mântuiește bunule sufletele noastre. Amin. Sfântă Marie, Regina Păcii, Sfântă Marie, Maica Bisericii, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Hristos a înviat. Reluăm și continuăm conferințele din seria Neobabelul. Astăzi o să facem un fel de încheiere acestei serii de conferințe în care am încercat să studiem, să analizăm modul în care funcționează ideologia aceasta a lumii noi care ni se pregătește, în care noi deja am intrat și care ne tot șochează în fiecare zi. Poate ați văzut, sau bine ar fi să nu fi văzut, cine ne-a reprezentat pe noi la Eurovision. Da? Deci e foarte șocant ce se întâmplă cu România și cu tineretul din România. Și trebuie să încercăm să înțelegem ce e în spatele acestor exprimări atât de extravagante și care este logica și scopul acestei ideologii neomarxiste. Fără a mai repeta ceea ce am spus în celelalte conferințe, data trecută am vorbit despre cele trei dogme, despre adevăruri principale sau minciuni principale pe care le propagă ideologia woke, cum se numește în Statele Unite, neomarxismul actual, și anume am spus că prima este faptul că întotdeauna grupul, colectivul este superior, este mai important decât persoana, decât individul, apoi că voința umană este superioară rațiunii și chiar naturii și că în cele din urmă nimic nu poate să stea în fața deciziilor cuiva de a se autodefini. Cum ieșim din această situație? Cum putem să răspundem la o astfel de provocare? Și o să urmez, așa cum am făcut și până acum, cartea Awake Not Woke, scrisă de o credincioasă americană, Noel Mehring, și recent apărută în Statele Unite, Trezit, dar nu marxist, un răspuns creștin la cultul ideologiei progresiste. Și Noel Mehring spune că sunt trei puncte pe care trebuie să le atingem, trei lucruri de care trebuie să ne preocupăm pentru a putea să dezvrăjim, să desfacem această ideologie, să o înțelegem și persoanele care doresc să se întoarcă înspre rațiune, înspre Dumnezeu, înspre natura lucrurilor, să o poată face. Primul este întoarcerea la noțiunea de persoană, noțiunea creștină de persoană. A doua este întoarcerea la familia creștină și a treia este întoarcerea la restaurarea civilizației creștine. Foarte pe scurt, sau cât pot eu de scurt, despre fiecare în parte. Această ideologie, am spus că este marxistă, neomarxistă. Pentru Marx, primul obstacol în calea revoluției este religia. De ce? Pentru că religia este cea care îl convinge pe om aflat în suferință să nu se revolte împotriva celor care îi provoacă suferința, ci să accepte suferința cu resemnare. Lucru care face imposibilă revolta revoluționară. Nimeni nu mai face revoluții dacă acceptă suferința. Restaurarea ordinii raționale pleacă de aceea de la restaurarea noțiunii
de persoană din perspectiva credinței. Există o incompatibilitate netă între concepția woke marxistă despre persoana umană și noțiunea creștină de persoană umană. În concepția woke, omul se definește prin revendicarea exprimării depline și nelimitate de sine, exprimarea deplină a propriei voințe, separat de toți ceilalți, de familie, de chiar și de propriul său trup. Singura limită a acestei semizeități este contactul cu voința, la fel de pretențioasă, evident, a celuilalt. Atâta timp cât nu se ajunge la un conflict, atâta timp cât oamenii se înțeleg între ei, cât există consens, nu există nimic rău în sine. Totul este permis. Asta este singura regulă care mai rămâne în concepția neomarxistă a societății. Nu, în creștinism există porunci, există limite, există datorii, da? Există obligații. În concepția marxistă toate aceste norme sunt anulate. Singura normă care rămâne în picioare este să nu deranjezi pe celălalt semizeu de lângă tine. Asta înseamnă că atâta timp cât există consens, nu există nimic interzis. Nimeni nu poate să fie forțat să facă ceva împotriva propriei voințe sau înainte de a-și da consensul. Lucrul ăsta duce la situații foarte penibile. De pildă, un minor în neomarxism poate să-și dea consensul pentru sex și este acceptabil. În schimb, un preot care din greșeală îmbrățișează un copil neștiind că părinții sunt împotriva acestui lucru, nu poate să fie imediat certat sau în alte situații se poate ajunge chiar și la închisoare pentru o îmbrățișare nesolicitată. Orice este acceptabil atâta timp cât servește exprimării nestingerite a sinelui. Și orice este inacceptabil în această concepție, în momentul în care impune reguli morale care inhibă exprimarea liberă. În accepțiunea neomarxistă, educația, religia, autoritatea este acceptabilă doar până în punctul în care intră în coliziune cu voia proprie. După care, din acest punct încolo, trebuie abandonate sau transformate pentru că ar ofensa persoana și nu ar potențau. Scopul suprem al persoanei woke este câștigarea puterii depline de a face tot ceea ce vrea să facă fără limite. Dar există o problemă. Omul este o ființă limitată. Lumea aceasta e foarte contundentă și alții vor multe. Întrucât omul este o ființă limitată, o astfel de aspirație utopică de a face ce vrei oricând, îl pune pe acest nou om în situația de a fi rănit și frustrat la tot pasul. Realitatea se impune și constați că nu poți să faci în viață tot ce vrei. De aceea o astfel de persoană ideologizată este definită de suferință, de rănile produse de microinsultele zilnice pe care societatea umană îi le aplică zilnic. Totul ajunge să-l ofenseze. Viața devine un chin zilnic. Pentru a ieși din acest vârtej incontrolabil de lovituri, persoana neomarxistă este forțată să preia puterea asupra celor din jur care pricinesc durerea ca să-i poată opri. Existența umană se transformă într-o luptă disperată după putere, mai ales politică, financiară. Aceasta este consecința ultimă a eliminării creației de la originea umanității. Noi știm din Sfânta Scriptură că omul a fost creat de Dumnezeu, știm de unde venim și unde ne ducem. Neomarxismul este ateu. Nu știe de omul de unde vine și încotro se duce.
Omul rămâne astfel o pietricică singuratică pierdută în întunericul spațiului cosmic, neancorat în nimic, amenințată zilnic de o nouă lovitură din partea altor pietricele, o nouă suferință. Iisus a spus foarte clar, cine mă urmează are lumina vieții. Asta înseamnă că cine nu-L urmează trăiește disperarea insuportabilă a suferinței lipsite de sens. În creștinism însă omul este definit complet diferit, este definit relațional. Vedeți că în marxism omul este definit izolat de restul. El trebuie să se impună, să-și impună propria definiție, propria voință. În creștinism omul este definit relațional pentru că Dumnezeu îl creează. Este o relație între el și Dumnezeu. Nu este o pietricică autonomă condamnată la conștientizarea suferinței inevitabile. Omul este o creatură a lui Dumnezeu, iubit și îngrijit de Cel care l-a voit în existență și care l-a încredințat grijii părinților lui. Față de Dumnezeu și față de părinți, omul are datorii și obligații. Omul singur este într-adevăr vulnerabil, dar definindu-se relațional, găsește că face parte dintr-un întreg logic, în care înserându-se la locul potrivit, familie, biserică, societate, poate dobândi împreună cu ceilalți fericirea. Omul nu își definește singur identitatea în creștinism, valoarea sau rolul în univers. Toate acestea îi sunt date de Dumnezeu prin deciziile sale insondabile. Ce fel de om ești? Ce gen ai? Cu ce înzestrări te naști? În ce cultură și ambient? În ce perioadă istorică? Aceste realități ale persoanei nu sunt arbitrare, sunt decizii ale lui Dumnezeu. Și de asumarea lor este legată șansa atingerii fericirii pentru care am fost creați. De aceea, prima măsură a evangelizării în această nouă epocă este întoarcerea la acceptarea identității creaturale a omului. Nu suntem zei, suntem doar oameni. Suntem creaturile lui Dumnezeu. În ideologia woke, omul este o ființă autonomă, individuală, avidă de plăcere, care vine suferind pe lume de nicăieri și merge suferind spre nicăieri, sărind din floare în floare, gustând orice plăcere îi poate consola destinul tragic. În învățătura biblică însă, omul nu este autonom, nu se autodefinește, ci este definit ca lucrarea mâinilor lui Dumnezeu. Omul a fost făcut bine așa cum este, nu trebuie modificat, ci doar întors la a fi așa cum l-a făcut Dumnezeu. Imaginea biblică folosită în Vechiul Testament pentru a descrie acest adevăr fundamental este cea a olarului, care face un vas așa cum vrea să-l facă. Cum este lutul în mâna olarului, așa sunteți și voi în mâna mea, zice Domnul. Am fost creați de Dumnezeu, ființe nobile, după chipul și asemănarea sa. Și doar în relația cu Dumnezeu putem să ne cunoaștem pe noi înșine. Prima urgență a restaurării, așadar, este umilința cunoașterii de sine, a acceptării adevărului despre sine. A renunța să te autodefinești subiectiv și a te măsura după măsura adevărului obiectiv. Tinerii de astăzi, agregați în grupuri coagulate de aceleași plăceri și suferințe, au slabe șanse să se cunoască pe ei înșiși așa cum sunt, separat de convingerile modei autoimpuse a grupului. Examinarea de sine este singurul mod în care individul se poate extrage din himera impusă de grup. René Girard a demonstrat în teoria mimeticii că oamenii, pentru că nu se cunosc pe ei înșiși, nu știu din sine ce să-și dorească și de aceea imită dorințele altcuiva, dorințele unui model din exterior. De aceea
sunt atât de iubiți idolii aceștia de cântăreții de muzică și artiștii. Și copiii îi imită. Doar examinarea de sine, sondarea sinceră a propriului interior pentru a înrădăcina cunoașterea de sine în realitatea de sine poate să ajute tineretul să se separe de opiniile chimerice ale grupului. Un creștin care merge întotdeauna după grup își va pierde credința odată cu grupul. Știți, foarte mulți creștini care veneau duminica la biserică pentru că venea mama și tata, bunicul și bunica. Bun, când mama, tata, bunicul și bunica nu mai sunt, nu mai vin la biserică. Pentru că ei nu vreau să vină la biserică, vreau să vină cu mama, tata și bunicul. Unde se duc ei, se duceau și ceilalți. Credința nu era înrădăcinată în ei înșiși. Dar lucrul ăsta, pe de-o parte, nu este rău. Dar pe de altă parte, ne spune un mecanism foarte important din sufletul omului. Pentru că așa se răspândește și păcatul. Păcatul se răspândește prin înțesutul societății, prin imitare. Și tot așa poate fi oprit când omul se simte culpabil și se detașează de influențele negative. Prima dogmă a mișcării woke, grupul este întotdeauna superior individului, poate fi corectată prin întoarcerea persoanei la adevărul despre sine, care este un dat, o realitate evidentă, ușor constatabilă. Un alt lucru care trebuie neapărat recuperat pentru a putea ajunge înapoi la o relație adevărată cu Dumnezeu, autentică și cu sine, pentru a te putea regăsi pe tine așa cum ești, este recuperarea noțiunii biblice de păcat. Pentru a rezolva vulnerabilitatea revoluției în fața culpabilității, ideologii marxiști au regândit însăși noțiunea de păcat, colectivizând-o. Pentru neomarxiști, păcatul individual este întotdeauna venial. Marele păcate, cum zicem noi în catolicism, păcatele de moarte, nu ar ține de individ, ci de societate în ansamblu. Sunt păcate sociale. Lista păcatelor enumerate în catehisme fiind individuale, nu? Dacă stăm să ne gândim, ca și cele mai mari păcate, toate sunt legate de ceea ce face persoana. Această listă ar trebui să fie înlocuită cu altă listă în catehism care să reflecte marile rele care afectează societatea. Păcatele mari sunt sistemice, nu sunt ale persoanei, în accepțiunea creștinismului marxist. Dacă grupul este superior întotdeauna persoanei, nu prima dogmă a marxismului, marile păcate nu sunt ale individului, ci sunt păcate impersonale, păcate structurale, păcate ale marilor grupuri, ale instituțiilor care împiedică bunul mers al revoluției spre noua societate multilateral dezvoltată. Aceste păcate ar fi individualismul, capitalismul, naționalismul. În consecință, marele virtuți sunt cele care se opun acestor mari păcate. Pacifismul, colectivismul, socialismul și internaționalismul sau globalismul. Acestea ar fi marele virtuți. În creștinismul woke, Evanghelia lui Hristos este astfel întoarsă pe dos și reciclată, prezentată ca o nouă evanghelie socială, în care păcatul personal nu mai contează și nici întâlnirea personală cu Hristos, Iisus devenind astfel doar un prim revoluționar, pionierul restructurării societății autoritariene într-o societate colectivistă, omul care a pornit primul lupta pentru dreptate socială și pentru abolirea normelor. El a încălcat sabatul, el a spus să nu fie executată prostituata. Deci el este un fel de Che Guevara de demult. Și atât. Relația cu el nu mântuiește.
Doar se pleacă de la cunoașterea învățăturii lui, în acest sens. Remedierea acestei erori este întoarcerea la recunoașterea păcatului personal. Examinarea sentimentului de culpabilitate. Nu o să scape niciodată omul de acest sentiment, că este în el și rușinea și culpabilitatea este pusă de Dumnezeu în conștiința omului. Renunțarea la atitudinea superficială generată de definirea binelui prin consens. Am spus că în neomarxism binele nu există obiectiv, ci este doar consensul pe care îl stabilim noi. Răul este doar încălcarea acestui consens. Nu există nici răul propriu-zis. Dacă amândoi suntem de acord că suntem bine, tu ești bine, eu sunt bine, totul este în regulă. Să nu ne amăgim că suntem bine atunci când nu suntem. Remediul așadar este sinceritatea cu sine, confruntarea cu propria duplicitate, cu propriile greșeli. Atunci când admiți că ai greșit, reintri pe calea realității. Examinarea propriei conștiințe este esențială, așadar, pentru dezvrăjirea presupuselor bune intenții care se pot ușor demonstra a fi doar intenții întunecate. Revenirea în sine pleacă de la înțelegerea sentimentului culpabilității, de la refuzul de a-l ignora, de a-l nega. În mișcarea woke, întrucât binele este dictat de consensul grupului, fiecare se autodefinește. Fiecare poate să facă orice și are dreptul să nu fie judecat de nimeni. Fiecare, în consecință, trebuie să-și cultive acceptarea de sine. Ești bine așa cum ești. Și să-și reprime înclinația de a acuza pe celălalt în public pentru a evita să fii la rândul tău acuzat. Dar astfel, culpabilitatea nu este iertată, este doar refulată. Omul nu primește niciodată iertare. Și această tensiune se acumulează până când va exploda într-o psihoză sau în violență. Biserica, dacă ne amintim, a început de la chemarea la recunoașterea păcatelor, de la botezul lui Ioan. A început de la întâlnirea cu iertarea lui Dumnezeu, oferită și astăzi în mod instituționalizat prin sacramentul spovedaniei. Spovedania este unul dintre cele mai contraculturale obiceiuri. Este suficient să te spovedești? Tocmai că neomarxismul elimină tot ceea ce este contracultural, tot ceea ce este contra propriei sale esențe. Ori a te spovedi înseamnă a recunoaște că există păcat personal și că tu poți să greșești și poți să fii tras la răspundere. Dacă nu există norme morale, atunci nu te poate judeca nimeni. După care tablă de porunci mă judecați. Nu există porunci. Și atunci a acuza pe cineva de ceva este irațional. Asta este neomarxismul. A te duce la spovedanie înseamnă a accepta că totuși ai greșit, că există niște norme morale după care poți să fii judecat. Un celebru convertit, după o viață distrusă de adicții, declara: Biserica Catolică, prin spovedanie și euharistie, mi-a dat tot ceea ce drogurile, alcoolul, sexul și pornografia mi-au făgăduit și nu mi-au oferit. Doar întâlnirea cu dragostea iertătoare a lui Dumnezeu vindecă omul. Lupta pentru putere, lupta pentru exasperată de afirmare de sine nu va scăpa pe nimeni de suferință, ci doar o va exacerba indefinit. Dar într-o lume nouă care nu se clădește pe relații de dragoste, ci pe lupta pentru putere, accesul la iertare este blocat. Acest impas a devenit un întreg munte odată cu recenta răspândire a rețelelor social media, prin intermediul cărora, dintr-o dată,
poți vedea mii și zeci de mii de oameni și poți fi văzut de oricine, nu așa cum ești, ci așa cum vrei să fii văzut. Cine pune pe Facebook ceva ce nu-i frumos? Toată lumea pe Facebook cântă, râde și dansează. Mă scuzați. Toți sunt bine. Am avut așa odată, așa în paranteză, un șoc să întâlnesc un prieten în viața reală pe care nu l-am văzut de mult, dar cu care după, nu știu, 20 de ani m-am reconectat pe Facebook și totul era extraordinar. Îl invidiam, uite, ăsta e în Eden. Și când ne-am întâlnit, iadul pe pământ. Dar pe Facebook nu se regăsea situația concretă din teren. Dar aceasta este o situație nouă în care omul n-a fost pus până acum. Să poți să minți despre tine și să poți să fii șantajat de această imagine, proiecție de sine pe care tu o arăți în exterior. Că va trebui să rânjești și atunci când te întâlnești cu cineva, că doar nu o să-i spui adevărul. Tinerii de astăzi de aceea sunt sfâșiați în interiorul lor între dorința de a se arăta cum și-ar dori să fie și nevoia de a ascunde cine sunt de fapt, sperând, disperat, că proiecția de sine într-o zi va deveni realitate. Pe măsură ce evidența însă se impune, nu ești ceea ce spui că ești, ci ești exact ceea ce ești, tinerii sunt forțați de propria proiecție online să se autoexpună și mai extravagant și să se convingă și să convingă și pe alții că sunt deștepți, frumoși, valoroși, diferiți, adâncind tot mai mult evadarea din realitate. Apropo de ce am spus la început despre Eurovision, ați văzut cu ce atitudine ne-am prezentat. Dar de ce e nevoie de așa ceva? Tocmai de asta, pentru că trebuie să ascunzi cine ești, pentru că vrei să fii altcineva. Cum se poate ieși din acest impas? Și una dintre salvările pe care natura, Dumnezeu le-a stabilit încă de la început, este prietenia umană autentică, recuperarea prieteniei umane. Poate că singurul colac de salvare pentru o persoană care s-a rătăcit în propriile proiecții de sine ar fi o relație umană autentică de iubire, care ar forța persoana să se vadă pe sine așa cum este și să iasă din sine spre celălalt. Pentru că nu poți să iubești pe cineva pe care doar îl vezi, ci doar pe cineva pe care îl și cunoști. Nu poți să fii iubit dacă nu-i permiți celuilalt să te vadă cum ești. Ori lucrul acesta nu face ca iubirea, relația de iubire, de prietenie, să te facă vulnerabil. Și tinerii fug astăzi de iubirea autentică. Preferă să sară din floare în floare, iubiri din această prietenie efemere, tocmai pentru a evita să fie cunoscuți așa cum sunt, de frică că vor fi respinși, că nu sunt ceea ce și-au imaginat despre ei că sunt. Deschiderea pentru a primi iubirea celuilalt ține totuși ochii deschiși spre a te vedea așa cum ești. A evita cu orice preț această deschidere face imposibilă iubirea umană, prietenia autentică. Acum, pentru mișcarea woke, prietenia aceasta este un pericol. Nu, creștinismul este bazat pe dragoste, marxismul este bazat pe ură, pe a prelua puterea pentru a-l domina pe celălalt ca să nu fii tu dominat, că e o luptă de clasă. Nu? Și atunci prietenia este periculoasă pentru marxism. Cine te cunoaște îți poate oprima și restrânge opțiunea de exprimare liberă a sinelui. Dacă ai o prietenă sau un prieten, îți poate spune acum chiar așa? Și atunci îți
mai taie din zvăpăială. Ori asta pentru marxiști înseamnă oprimare. Înseamnă că nu ești lăsat să te manifesti în toată splendoarea ta. Prietenia, iubirea umană autentică, bazată pe cunoaștere reciprocă, ar fi opresivă în sine, pentru că tinde să unească inimile. Pe când scopul ideologiei este afirmarea diversității, exacerbarea diferenței. Deci pot fi cultivate doar relațiile superficiale, de scurtă durată, care nu produc obligații și îndatoriri. De aceea, așa se explică de ce tinerii nu se căsătoresc, nu vor să aibă familii, nu vor să intre în contracte sociale, nu vor să aibă copii, da? Dar pentru că simt că lucrul acesta le-ar limita libertatea de exprimare, ar pierde ceva din ei înșiși. Aceste relații trebuie folosite doar pentru a evidenția încă o dată natura asupritoare a partenerului. Poți să ai un prieten sau o prietenă pe care să-l acuzi că nu te lasă să fii cine ești tu. Dacă creștinii caută să ignore greșelile aproapelui pentru că lupta lor este cu ei înșiși și nu cu sistemul, neomarxiștii caută să scoată în evidență greșelile partenerului pentru a-și consolida statutul de victimă și dreptul la putere. Aici, pentru că am ajuns la prietenie și iubire, al doilea punct important pe care îl pomenește Noel Mering este recuperarea noțiunii autentice de familie. Pentru că dacă prima piedică în calea revoluției, cum spune Marx, este religia, concepția religioasă despre om, omul ca și făptura lui Dumnezeu, omul care nu se autodefinește, ci este definit de Dumnezeu, Dumnezeu este olarul și noi suntem vasul, a doua piedică în calea revoluției este familia, ca prima structură de putere care se opună libertății totale a persoanei. Pentru a dizolva familia, revoluția marxistă a inventat colectivul, tribul neobarbar, grupul mânat de interesele revoluționare care dizolvă valoarea persoanei. Remediul acestei erori nu este negarea nevoii de apartenență la un grup, care este până la urmă una dintre nevoile esențiale ale omului, nu ne amintim în Geneză, nu este bine să fie omul singur, ci remediul este identificarea acelui grup care potențiază cel mai bine personalitatea individului. Ce mă ajută cel mai mult să mă dezvolt și să fiu cine sunt cu adevărat? Omul n-a fost făcut să fie singur. Individualismul extrem distruge la fel de mult cum o face și colectivismul depersonalizant. Comunitatea care prețuiește fiecare individ ca fiind unic și de neînlocuit este una singură, familia. De aceea, familia este esențialmente contrarevoluționară, contramarxistă și direct ochită de această ideologie woke pentru a fi distrusă. Uitați-vă la Modern Family, că este pe toate gardurile și pe toate Netflix-urile. Întreb și eu, câți copii mai trăiesc astăzi în familii cu adevărat funcționale? Când am fost ultima dată la sfințirea caselor, acum părintele a fost și dânsul la alte case, sincer, sub 10 case aveau familii funcționale. Adică tata, mama și copiii. Toate celelalte sunt descompletate într-un fel sau altul. Și sunt cele creștine. Ce să mai vorbim de celelalte? În familie, membrii se ajută din datorie și din dragoste, nu din interes. Această întrajutorare este un drept al fiecărui om, al fiecărui copil. Și este vitală pentru dezvoltarea armonioasă a persoanei.
În familie, copilul învață că binele lui este interdependent de binele celorlalți. Părinții învață la rândul lor responsabilitatea și generozitatea iubirii jertfitoare. Nu este ușor să fii părinte, mai ales când copilul este mic și nu poate nici măcar să spună mulțumesc. Copiii la rândul lor în familie dobândesc apartenență, semnificație și siguranță afectivă, fizică și socială. Pentru mișcarea woke, neomarxistă, a avea o familie este un privilegiu aristocratic, oprimant, din care câștigi doar reprimare și sentiment de culpabilitate. Ar fi o instituție care perpetuează puterea asupritoare, creând dinastii de asupritori. Doar copiii bogaților au acces la funcții. Familia trebuie deci distrusă pentru ei, pentru că transmite mai departe, de la o generație la alta, bunurile dobândite în familie, discriminându-i pe cei fără familie sau provenind din familii disfuncționale. De ce ar trebui să existe familii funcționale când cele mai multe sunt disfuncționale? Deci n-ar fi bine să le distrugem pe toate, să fim toți apă și în pământ. Mișcarea woke urăște familia, pentru că transmite de la o generație la alta, dezinteresat, demnitatea persoanei ca membru al familiei, discriminându-i pe toți ceilalți. Așa cum neomarxismul a colectivizat păcatul, am spus la punctul precedent, tot așa tinde să colectivizeze și dragostea. De ce să te îngrijești de copilul tău bolnav și nu de orice alt copil bolnav, dacă toți spunem că toți oamenii sunt egali? Relațiile afective din familie trebuie stârpite în neomarxism, pentru a lăsa loc omului nou, a toate iubitor, a tot milostiv, pentru a putea apărea omul nou care iubește omenirea întreagă. Evanghelia aici, ca și în punctul în care am vorbit despre distrugerea păcatului personal și înlocuirea cu păcatul sistemic, Evanghelia aici este din nou întoarsă pe dos. Creștinii neomarxiști iubesc global, colectiv, iubesc, dacă vreți, planeta mai nou. Iubim orice, oricât, cu cât e mai mare, cu atât suntem mai zeități. Dar Iisus a poruncit exact opusul. Ne-a poruncit să-L iubim pe omul din fața noastră. Iubește pe aproapele tău, nu pe departele tău. Ajutorul se simte când îl oferi direct celui în nevoie. Statistica recentă confirmă că creșterea sărăciei printre copii este rezultatul direct al declinului stabilității căsătoriei. Familia stabilă este însă cea mai puternică armă împotriva sărăciei. Doar că marxiștii vor sărăcia, pentru că astfel mențin tensiunea socială și dorința de schimbări politice și structurale. Vorbind despre familie, aici primul lucru care a fost lovit a fost figura paternă, figura tatălui. Nu, în neomarxism, femeia, nu, feminismul, femeia trebuie să fie repusă în drepturi, pentru că ea este prima ființă asuprită de către propriul ei soț, bărbat, și figura bărbatului trebuie să fie șifonată, distrusă, pusă la o parte. Familia stabilă, bine structurată, structurează și împuternicește persoana. Un tată sau un bunic înțelept vor încuraja copilul să dea piept cu realitatea fără a se plânge la tot pasul, ci căutând să-și asume propriile responsabilități și datorii și să obțină maximum din situația dată. În mod opus, un tată vicios va abuza de puterea sa în familie. Dar nu facem bine nici unuia, nici altuia, distrugând cu totul paternitatea, bărbăția și patriarhatul din cauza unor cazuri nefericite. Orice femeie întreagă la minte își dorește un soț puternic și iubitor, un tată iubitor,
căruia îi place să stea cu familia sa și să o îngrijească. Cine își dorește un soț efeminat și un tată distant și neglijent? Cine își dorește o soție masculinizată și o femeie mereu beată? Sau cu țigara în gură, că acum așa e la modă. Mă uit pe stradă, mă scuzați, nu mai fumează băieții drogați, dar nu se vede. Dar fumează fetele, ele sunt tot timpul cu un pas în spate. Acum 30 de ani fumau băieții. Aici am ajuns, în punctul ăsta. Papa Benedict al XVI-lea scria: criza paternității pe care trăim astăzi este unul dintre aspectele fundamentale ale crizei care amenință omenirea în ansamblu ei. Generații întregi de tineri au crescut în ultimele decenii fără o figură paternă sau maternă sănătoasă în casă lângă ei și acum, ajungând părinți, nu știu ce au de făcut și se simt încorsetați și deranjați la tot pasul. Ceilalți, constatând situația, fug de căsătorie ca de ciumă. Statisticile arată că numărul căsătoriilor este în cădere liberă și nimic nu poate opri imediat decăderea familiei. De ce s-ar întoarce femeile postmoderne la căsătorie? Ce am putea noi face pentru aceasta? Un lucru simplu pe care ar putea face oricine este să ne întoarcem la viziunea creștină a familiei. Spune Noel Mering în cartea sa: toate cele trei dogme ale mișcării woke, diminuarea persoanei în fața colectivului, respingerea rațiunii și disprețul față de orice autoritate, pot fi corectate prin întoarcerea la viața unei familii sănătoase. Nu este așa de complicat. Nu este nevoie, nu știu, prelegeri. Trebuie doar să te comporți normal. În primul rând, zice ea, familia este profund personală. Nu este colectivizantă, ci fiecare părinte se ocupă de copil în mod direct, nu ca și un grup din ăsta de 50 de animale într-un grajd care n-au niciun nume. În al doilea rând, familia favorizează ordinea și rațiunea prin transmiterea virtuții necesare bunei funcționări a microsocietății care este viața de familie. Și în al treilea rând, familia își prezintă membrii autorității de drept, nu printr-un control sau dominație abuzivă, ci cu grija și înțelepciunea de a menține limitele și de a cultiva o dragoste pentru bine. De aceea, primul lucru pe care îl avem de făcut este să trăim așa cum se cuvine viața de familie. Apoi, să contracarăm cât putem de mult marile minciuni neomarxiste, că ar fi mai importantă, de exemplu, cariera decât maternitatea sau decât paternitatea. Deci noi aici suntem neomarxiști, nu suntem neomarxiști, suntem vechiomarxiști. Toți creștinii români, în afară de poate penticostali, care sunt influențați de un alt curent filozofic din Statele Unite, da? Noi ne-am dus după 48, bine de tot. Aici în Timișoara, m-a spus în alte prelegeri, era media de copil la o mamă în Banat era 15. Astăzi mi-e rușine să fac socoata. Da? Deci de ce? Pentru că este mai important locul de muncă și cariera decât să fii mamă, decât să fii cu adevărat femeie sau decât să fii tată. Aceasta este una dintre marile minciuni ale marxismului. O alta este aceea că familia ar fi o instituție care subjugă persoanele. Că odată legați unii de alții ne limităm exprimarea liberă de sine. Sau că ar exista în viața aceasta pământească un ceva mai important decât întemeierea și cultivarea unei familii, pentru care aceasta, lucru mai important, ar trebui sacrificată însăși familia. Așa învățau primii creștini.
Neglijarea datoriilor familiare echivalează cu apostazia. Deci pentru creștinii din prima generație, dacă nu te ocupai de familia ta, însemna că nici nu mai ești creștin. Era mai rău decât păgânii erai. 1 Timotei 5:8, Sfântul Pavel, e foarte radical, de-aia nu-l iubesc marxiștii. Dacă cineva nu poartă grijă de ai săi și mai ales de casnicii săi, s-a lepădat de credință și este mai rău decât un necredincios. Chemarea noastră așadar nu este să restaurăm familia la modul generic, natural, ci să restaurăm familia creștină, o instituție mult diferită încă din antichitate de familia patriarhală păgână. E adevărat, a existat un fel de familie foarte asemănător cu al nostru, al creștinilor, și care se potrivește cu imaginea despre familie pe care o au neomarxiștii. O familie autoritariană în care numai tatăl are drepturi. Asta era familia păgână. Aș citi vreodată Fabiola. Acolo în Fabiola există un capitol familia creștină, casa creștină și familia păgână. Deci, imediat diferența se simte. Noi suntem chemați să regăsim, să restaurăm, să arătăm lumii un alt fel de a fi familie. Să restaurăm familia creștină, o instituție foarte diferită de cea păgână. Visul de aur al marxiștilor, în schimb, este revenirea la comuna primitivă, la omul natural, unit cu natura, eco, dacă vreți, bio, dincolo de legi și de interdicții. Dar nu este adevărat că sexul liber ar fi fost forma inițială de conviețuire a primilor oameni. Cercetările antropologice și arheologice nu susțin existența unei stări utopice primordiale a sexului liber. N-a existat așa ceva niciodată în umanitate. Asta a inventat Marx. Dar este adevărat că întoarcerea păgânismului în Occident a reîntors familia la vechea formă autoritariană a patriarhatului precreștin, pe care o combate virulent neomarxismul. Familia creștină, bazată pe credință, a fost de la început foarte diferită. Biserica, fiind catolică, universală, familia a fost prima care a trecut dincolo de limitele claselor sociale. Apoi, dacă în păgânism doar soțul avea drepturi, în căsătoria sacramentală, obligațiile sexuale aveau un caracter reciproc și bilateral. Așa cum soția aparținea exclusiv soțului ei, tot așa aparținea și soțul soției. Noi punem pe capul mirilor două cununi, da? Una. Nu punem numai miresei cunună. Cununa aceea înseamnă că aparții celuilalt. Dar am pus la amândoi. N-am pus numai la unul. E adevărat că atunci când se făcea logodna în antichitate, numai mirele dădea verighetă miresei, pentru că ea îi aparținea lui. Dar din momentul în care se căsătoreau propriu-zis, când se găta logodnă, se făcea nunta, și el aparținea ei. Ori așa ceva în păgânism nu exista. În păgânism numai bărbatul avea drepturi. Dacă vrea să aibă copii, el spunea câți. Dacă vrea să aibă țiitoare, el spunea câte. Și ea n-avea niciun drept să comenteze. Spre deosebire de căsătoria precreștină, credința aceasta a făcut din căsătorie o relație mai individuală, mai personală, precum și mai egalitară din punct de vedere spiritual. Nu exista în păgânism căsătorie din dragoste. În păgânism căsătoria era un contract și nu se cerea consensul părților. El o cumpăra pe ea, de la părinți. În creștinism este sacrament căsătoria. Și deși
primul mileniu, prima mie de ani, nu se celebra cum se celebrează acum, totuși se cerea consensul și al ei și nu se căsătoreau altfel. Restaurarea ordinii creaturale între bărbați și femeie în biserică, nu a spus Iisus la început, n-a fost așa, a creat cea mai puternică formă de progres cultural și civilizațional, familia creștină. Fapt imediat constatabil în progresul înregistrat de Europa a civilizației creștine în comparație cu toate celelalte culturi, dar și invers, de colapsul Occidentului pe măsura abandonării civilizației creștine, construite din milioane de mici familii creștine monogame, fidele și stabile. Familia creștină, familia întoarsă de Hristos la origini, familia catolică în care nu există divorț, este o instituție care nu duce cu necesitate la dominarea femeilor de către bărbați, ci a fost înființată prin natura sa pentru ca oamenii să-și domine propriile instincte de bază animalice și astfel încât să fie mai capabili să transmită cultura și ceea ce este mai nobil în umanitate. Deci, ca și concluzie la acest al doilea pas, una dintre cele mai puternice forme contraculturale, contramarxiste, este trăirea vieții de familie creștină, așa cum este ea descrisă în Sfânta Scriptură și cum au trăit toți sfinții noștri de până acum. Nu este un lucru extraordinar. Ce am făcut că am avut niște copii și am crescut? Dar gândiți-vă că aceste familii, atunci când a venit persecuția, nu că am vorbit la lecția divină la sfârșit de 300 de ani de persecuție, aceste familii au acceptat martiriul. Ăsta este lucru extraordinar. Aceste alte familii disfuncționale, o să vedem ce vor accepta când se va dezlănțui peste noi noua persecuție. Al treilea punct și ultimul este restaurarea civilizației creștine. Am plecat în aceste prelegeri de la haosul lumii moderne. Cetatea omului fără de Dumnezeu este în plin proces de putrefacție, pretutindeni durere, dezordine, patologii, haos și rupturi. Doamna Mering povestește în finalul cărții cum a făcut o vizită în San Francisco, unde a crescut. Ea după aceea s-a dus în altă parte, a studiat în cealaltă parte a continentului și întoarsă recent în San Francisco, pur și simplu a rămas înmărmurită. Un oraș în putrefacție. I s-a făcut rău. Nu sărăcie. Ce fel de sărăcie? Ce dezorientare morală? Nu mai este orașul în care a trăit. Tot ceea ce a ținut odată lumea împreună, unită, astăzi se desface, se rupe și se îndepărtează. Nu ne mai înțelegem cu privire la nimic. Nu mai avem vocabular comun cu ceilalți, nu am discutat în primele două întâlniri despre război semantic, nu ne mai înțelegem cu privire la semnificația trecutului, nu? Noi spunem că evul luminii a fost evul mediu, evul mijlociu al lumii, pe când pentru ei acel ev nu este al luminii, ci al întunericului. Literatura și filozofia occidentală este anulată, interzisă în multe state din America, a început să fie scoasă Biblia din biblioteci, din bibliotecile școlilor. Nu-i voie copiii nici măcar să știe că a existat această carte. Oamenii nu mai acceptă nici măcar o noțiune comună despre ce înseamnă să fii om. Această fărâmițare a societății în miliarde de celule în care domnesc mici zei frustrați de propriile limite naturale nu poate decât să amplifice astronomic suferința și victimizarea. Pe cel bolnav și chinuit de boli, toate-l dor, toate-l rănesc. Poate izbucni violent din orice și oricând. Din cauza acestei tensiuni, se vorbește exasperant astăzi despre milostivire și sensibilitate, inteligență emoțională. Dar nu trebuie să ne amăgim. O lume creată pe ura față de Hristos, față de logică, Hristos este Logosul,
pe ura față de rațiune, față de concordanța între realitate și voință. O lume creată pe ura față de adevăr și exasperată de durerea rupturii de Dumnezeu și de propria realitate, va ajunge invariabil la persecutarea creștinilor. Asta este o certitudine. Dacă acest curent merge mai departe, va intra în coliziune directă cu Evanghelia. Teoretic deja este în coliziune. Social încă nu, dar prin ce se întâmplă deja și la noi în țară, lucrurile sunt previzibile. Aceasta este, de fapt, cea mai mare ruptură, separarea de Hristos. Suferințele au mai fost și vor mai veni. Dar ceea ce ne face pe noi membrii cetății lui Dumnezeu sau a cetății oamenilor fără de Dumnezeu este modul în care vom răbda suferințele mărturisirii adevărurilor revelate de Dumnezeu. Și pentru a recupera civilizația creștină, se cere să recuperăm noțiunea de bărbat și de femeie, așa cum ne-a făcut Dumnezeu. Ori ultimul lucru pe care îl spun este faptul că această revoluție, nu, care are în spate pe Lucifer, e foarte șireț, foarte inteligent, a știut să țintească, așa ca și cu luneta, exact instituțiile care distrug capacitatea omului de a înțelege ce înseamnă să fii bărbat și ce înseamnă să fii femeie. Adică au distrus preoția și viața consacrată. Da? Hristos preot și Sfânta Fecioară Maria ca și model al vieții consacrate. Dumnezeu ne spune ce înseamnă să fii bărbat și femeie. El ne spune ce este familia, pentru că El a făcut-o. Trupurile noastre cu capacitățile lor nu sunt simple carcase fără noimă. Paternitatea și maternitatea sunt imagini, icoane ale unor adevăruri mult mai profunde. Bărbatul și femeia sunt creați diferit de Dumnezeu, sunt ființe diferite, nu doar au roluri sociale diferite. Și sunt diferiți pentru că fiecare exprimă iubirea lui Dumnezeu într-un mod diferit. Sfânta Tereza de Calcuta întreba odată: dar de ce ne-a făcut Dumnezeu pe unii dintre noi bărbați, iar pe alții femei? Și tot ea răspunde într-o scrisoare către Sfântul Părinte Papa Ioan Paul al II-lea. Ne-a făcut pe unii bărbați și pe alții femei, pentru că dragostea unei femei este o imagine a iubirii lui Dumnezeu. Și dragostea unui bărbat este o altă imagine a iubirii lui Dumnezeu. Ambele imagini sunt create pentru a iubi, dar fiecare într-un mod diferit. Femeia și bărbatul se completează și împreună manifestă iubirea lui Dumnezeu mai deplin decât ar fi putut să o facă fiecare singur. Relația cu Dumnezeu, așadar, sfințenia, îl face pe bărbat să iubească mai mult ca Dumnezeu și astfel îl face tot mai mult bărbat. La fel, femeia devine tot mai feminină pe măsură ce crește în sfințenie. Numai păstrând ferm aceste adevăruri vom putea reconstrui biserica sfârtecată de ideologiile revoluționare. Ori tocmai principalele căi ale sfințirii sunt atacate furibund de vrășmași, preoția și viața consacrată. Am văzut recent un grafic cu preoția și viața consacrată feminină în secolul 20. Păcat că nu avem PowerPoint. Așa este. Da? Deci pur și simplu sunt distruse. Nu mai sunt preoți, în curând se va vorbi despre ei numai din cărți, și viața consacrată a femeilor este redusă undeva în jur de 10% și este în cădere liberă. De ce se întâmplă lucrul acesta? Înainte să atace direct familia, cum se întâmplă astăzi, diavolul a atacat mai întâi cele două forme de slujire a lui Dumnezeu
care constituie adevărul profund al paternității și maternității spirituale. Să nu uităm că preotul este numit părinte, tată, nu, padre, și călugărița este maică, măicuță. Ce vrea să spună lucrul ăsta? Vrea să spună că paternitatea și maternitatea nu țin numai de biologic, ci țin de o fertilitate mult superioară, spirituală. Ori diavolul știe că dacă distruge preoția și viața consacrată feminină, familiile creștine nu vor mai avea copii. Biologic. Așa că nu poți să oprești problema exterioară, biologică, înainte să repari problema interioară. Adică să regăsești sensul profund al paternității și a maternității. Paternitatea preotului este un indicator al unor realități mai profunde puse în joc de biologia noastră. Deși nu este tată biologic, preotul este cu adevărat tată. Preoția nu este o slujbă pe care o poți negocia sau pe care o poți accesa la cerere, ci este o vocație de a fi icoană a paternității lui Dumnezeu. Preoția este intrinsec masculină, o fereastră înspre ceea ce înseamnă să fii bărbat și tată. Dacă preoția devine feminină, cum este în anumite confesiuni, în acele națiuni, bărbatul nu va mai ști ce înseamnă să fie bărbat și va deveni efeminat. Dispariția preotului din fruntea comunității spirituale are pentru familiile creștine același efect cu o decapitare a tatălui unei familii. Adică dispare imediat aspectul militant al religiei, lupta pentru păstrarea purității copiilor și a purității credinței, grija pentru transmiterea valorilor tari ale familiei. Religia devine una molatecă, dispar bărbații rugători, nu prea mai avem bărbați rugători, evlavia rămâne un simplu sentiment, milostivire. Și cam atât. În Occident, acolo unde există grupări contrarevoluționare, primul lucru pe care îl fac este că se încearcă rechemarea bărbaților la rozariu. A fost la Milano chiar ieri și la Roma un rozariu al bărbaților. Numai în Polonia am văzut recentemente lucrul ăsta. Înseamnă o recuperare a noțiunii de bărbat, de masculinitate. Modelul vieții consacrate este Sfânta Fecioară Maria. În zorii Revoluției Anticatolice, prima decizie a protestatarilor, nu, Luther, a fost desfințarea vieții consacrate. Călugărițele au fost forțate să renunțe la idealul consacrării totale lui Dumnezeu și să regăsească idealul vieții domestice. Asta a fost o foarte mare umilire epocală pentru femeie, pentru că i-a spus femeii că numai bărbatul poate să fie consacrat lui Dumnezeu și ea poate să fie consacrată numai bărbatului în casă. Și nu este în conformitate cu natura și cu adevărul. Femeia poate să fie consacrată lui Dumnezeu, tânăra poate să devină mireasa lui Hristos. Sfânta Fecioară avea 16 ani când l-a avut pe Iisus. Deci se poate. Este o minciune a spune că femeia este numai pentru bărbat și nu poate să fie consacrată lui Dumnezeu. Consecința imediată a acestui lucru a fost că femeile puternice, femeile mistice, care conduceau Europa, au dispărut. Vă amintiți, Catena de Siena, Hildegarda de Bingen, Teresa de Avila, nu mai sunt, tata. A dispărut evlavia mariană și odată cu ea înțelegerea corectă a feminității. Reverența noastră culturală față de femeie și de rolul ei în societate s-a dezintegrat, lăsându-le pe femei vulnerabile la erorile feminismului. Femeia simte că nu-i numai atât, simte că este mult mai mult. Dar dacă nu îi se oferă spațiu, atunci se duce acolo unde îi se oferă o minciună.
Abandonarea cinstirii Mariei ca imagine a feminității consacrate a dus la pierderea noțiunii de feminitate. Nimic de aceea nu este mai contrarevoluționar decât familia creștină care îi oferă lui Hristos preoți sfinți și tinere curate, consacrate, miresele mirelui. Șarpele de aceea o urăște de moarte pe Maria, pentru că ea, fiind o simplă creatură, este ridicată deasupra tuturor îngerilor și are puterea de a atrage suflete la Fiul ei. Primindu-L pe Hristos, adorându-L și slujindu-L, iubindu-L, Maria a devenit cea mai puternică femeie din istorie, din trecut, prezent și viitor. Și a devenit cea mai puternică nu prin puterea umană, nu prin propria ei putere, ci doar prin slujirea lui Dumnezeu. L-a slujit pe Hristos. Pentru că o urăște, diavolul vrea ca oamenii, noi toți, femei și bărbați, să credem că noi suntem ființe mai presus de vocația slujirii, care doar ne-ar scădea, nu ne-ar ajuta să ne înălțăm. Dar noi regăsim întotdeauna adevărul despre bărbați și femeie în Sfânta Familie, în slujirea crucii care ne duce la înviere. Dar pentru aceasta trebuie să ne asumăm lupta care ne stă înainte, o luptă spirituală, nu una politică, o luptă de a răzbi prin dezorientarea culturală fără seamă în acestor zile, o luptă pentru mântuirea sufletelor noastre și a celor dragi nouă, lupta dintre diavol și Hristos pentru inimile noastre. Hristos a înviat!